Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. S-ar putea, nu spun că nu s-ar putea, pe data de 17 decembrie, când se împlinesc 36 de ani de la revolta de la Timișoara, devenită apoi Revoluție de la Timișoara și din București, 21 intercontinental, 22 în toată țara. Deci se împlinesc curând, în fix o săptămână, da? 36 de ani, când am ieșit în stradă, țin minte, aveam și eu 15 ani, m-am bucurat și eu, în stradă, la Oradea. N-a fost, din fericire, n-au existat incidente, la Oradea nu s-a murit, armata a fost cu noi, nu s-a tras împotriva populației, dar în multe alte locuri, la Timișoara și la București mai ales, Sibiu, s-a tras și au murit câteva sute de oameni. Da? Așa că fac această paralelă gândindu-mă care este în momentul de față tiranul. Pentru că atunci s-a ieșit împotriva tiraniei comuniste a regimului Ceaușescu. Acum tirania nu mai este una comunistă, ci este una magistrată. Da, pentru că nu doar Voineag și Ilie Savonea sunt responsabili de ceea ce s-a întâmplat și se întâmplă în justiția românească în ultimii ani. Este vorba și de toți, întreaga tagmă a magistraților, pentru că dacă ar fi suficienți ca să iasă în față, nu cred că s-ar întâmpla aceste lucruri. Ați văzut cu toții, vorbesc acum după ce am văzut materialul, extraordinarul material al celor de la Recorder, care ne prezintă întreaga încrengătură și toate mișmașurile, toate manevrele care se fac pentru a scăpa, pentru a albi dosarele politicienilor corupți. Ați văzut că la un moment dat era la un moment dat prezentat dosarul lui Vanghelie, Almanach Vanghelie. Și a trecut așa în vreo 5 sau chiar 6 până la urmă, 6 complete de judecată, completuri, da? Și tot scoteau câte un judecător, îl detașau în altă parte, tergiversau. Astea se numesc manevre, matrapazlâcuri balcanice. Nu știu ce o să zică Uniunea Europeană după toată această situație, dar eu cred că nu o să fie foarte, foarte bine pentru noi, pentru că cu siguranță din cei 2 milioane de urmăritori care până acum au urmărit acest material extraordinar, spun încă o dată, al celor de la Recorder, justiție capturată, exact, potrivit, perfect numele care s-a dat. S-a dat un nume perfect, este o justiție capturată în cârdășie între magistrați și clasa politică, pentru a servi clasei politice. Și nu-i vorba, așa cum vă spuneam, doar de Ilie Savonea și de Voineag, sunt mult mai mulți. Sunt majoritatea care au tăcut din sistemul judiciar și n-au făcut nimic. Eu, acum, ca să mă întorc la ceea ce voiam să spun, deci dacă câțiva membri din Consiliul European, unul singur de fapt, a văzut, și eu sunt convins că au văzut și știu ce se întâmplă în România, cu siguranță clasei politice din România îi se va cere socoteală. Și pe bună dreptate îi se va cere socoteală, pentru că în România, țară europeană, corupția este la un nivel de țară din afara Uniunii Europene. Stau să mă întreb dacă țări aflate în război precum Ucraina sau Rusia sunt mai corupte decât noi. Probabil că sunt, dar noi suntem o țară care nu suntem în război și suntem în Uniunea Europeană, da? Care am făcut o reformă și am ieșit în stradă acum 9 ani, în 2017, da? Am ieșit în stradă să apărăm justiția și am ieșit să apărăm magistrații, pe procurori și pe judecători, ca să fie independenți. Și ei ce au făcut? S-au
instalat frumos la căldurică, la adăpostul acelor pensii speciale, că de-aia sar acum ca arși. Bă, stați, noi vrem pensiile speciale în continuare și toate acele sinecuri și la 48 de ani să ne pensionăm. Ce e asta? Deci ei pensii speciale și o grămadă de beneficii, dar tu nu ieși în față atunci când trebuie să aperi pentru ceea ce te-ai pregătit. Degeaba ești un profesionist dacă nu ai morală. Iar sistemul juridic din România, îmi pare rău să spun, în marea lui majoritate, este un sistem imoral. Ca să nu spun și corupt, pentru că s-a demonstrat că este și corupt, toate acele manevre, toate acele mișmașuri, i-ați văzut cum au tot rotit pe Vanghelie, apoi la fel aceeași manevre pentru puiul Popoviciu. Nu se recuperează banii, se fură în jur de 15% din PIB. Cam asta ar fi la final concluzia acestui material extraordinar realizat de către recorder, acești jurnaliști extraordinari care ne-au deschis, știam cu toții ce se întâmplă în sistemul judiciar, dar au pus cap la cap toată această caracatiță din magistratură sub, bineînțeles, oblăduirea politicului din România. Și Nicușor Dan ieri vine și dă un comunicat din ăla sec, nesatisfăcător pentru noi, pentru societatea civilă, total nesatisfăcător, pentru că trebuia să, sau cel puțin, nu știu, poate o să organizeze un CSM în care o ședință la CSM pe care să o prezideze, da? Eu zic că și un CSAT ar trebui organizat. Pentru că Nicușor Dan a declarat obiectiv strategic combaterea corupției, chiar de la începutul mandatului de președinte, da? Da, ar trebui să meargă zilele astea, rapid, peste cei de la CSM și să le ceară socoteală. Atunci chiar l-aș aplauda și a zice, bă, nu l-am susținut pe ăsta degeaba, bă. Merită să-l susținem și pentru următorul mandat. Da, am îndoieli, îmi doresc din tot sufletul să se întâmple așa. Pe cealaltă parte l-a văzut și pe premierul Ilie Bolojan, care ieri, la foc încrucișat, la Moise Guran și Vlad Petreanu, încerca să eschiveze. Se uitau la un moment dat cei doi, unul la celălalt, și Moise îi făcea așa semn lui Petreanu, bă, ce face ăsta? Ce face ăsta? De ce nu ne zice? De ce folosește limbajul ăsta de lemn? Da? Domnul Bolojan, v-am susținut și v-am votat la ultimele alegeri, pentru că, hai să fim serioși, la Oradea n-am avut un USR votabil. Dar dacă continuați așa, deci continuați așa în stil politicianist din ăsta, ca să nu zic politrucesc, nu o să vă mai susțin și nu o să vă mai votez. Vă susțin pentru ceea ce vreți să faceți în reformă, dar dacă puneți așa Batista pe țambal când vine vorba de o problemă atât de importantă pentru România, cum este justiția, da, atunci înseamnă că, nu știu, ceva nu este în regulă, ceva acoperiți. Sper că nu. Așadar, ca o concluzie de final, sper că societatea civilă s-a trezit, sper că clasa politică, cea care este încă cât de cât responsabilă în România, PNL, cât o fi din PNL, USR, și președintele Nicușor Dan vor lua atitudine, pentru că noi, societatea civilă, suntem gata să ieșim în stradă, așa cum am făcut-o acum 9 ani. Ați văzut că au ieșit câteva mii de oameni în stradă la București, au ieșit câteva sute de oameni la Cluj. Oamenii așteaptă doar o mutare a politicului pentru a simți că n-au ieșit degeaba acum 9 ani
în stradă, timp de un an și ceva am tot ieșit. Ții minte la protestele dinaintea OUG 13 din în februarie 2017, pe întreg parcursul anului 2017. În 2018, atunci când am organizat și am participat alături de colegi din toată țara în 20 decembrie la protestul ăla masiv de peste 100.000 de oameni, după care a venit protestul din 10 august, care nu mai spun, a fost ceva extraordinar. Cred că societatea românească și societatea civilă poate să îndrepte lucrurile atunci când politicul și magistrații de bună credință iau atitudine. Așa că vă îndemn pe toți, dacă se vor organiza proteste în orașele voastre, să participați la ele. Eu cu siguranță voi fi la Oradea.